În această lecție vă voi arăta cum să inserați fotografii în postările voastre. De pe fila blog din My Dashboard, pentru a insera o fotografie într-o postare, puteți fie să copiați fotografia și să o lipiți pur și simplu, fie să apăsați butonul Inserează, editează imagine, care este al doilea buton din stânga. Puteți alege să lipiți aici URL-ul locației unde se află respectiva fotografie. Cei mai mulți dintre bloggeri vor alege însă să încarce o fotografie din computerul lor. Puteți specifica și dimensiunile dorite pentru fotografie și puteți introduce și o descriere a imaginii. Dacă alegeți să încărcați o fotografie, selectați fotografia salvată pe hardul vostru. Apăsați butonul verde Insert și fotografia ar trebui să se încarce în postarea voastră. Atât de ușor este să inserezi o fotografie într-o postare sau un blog.